Salut! Sunteți pe canalul Plecați Departe și vă mulțumesc pentru asta. Bine ați venit dacă ați ajuns pentru prima oară aici. Urmăriți episodul 3 dintr-o serie de 4 episoade despre Parcul Natural Munții Apuseni. Circuitul Galbenei este probabil unul dintre cele mai lungi și cele mai frumoase din zona Padiș. Începe de la Cabana Padiș, trece pe la cetățile Ponorului pe care le-am văzut deja, ajunge în cheile Galbenei, se întoarce pe la Ghețarul Focuviu, înapoi la Cabana Padiș. În mod normal acest circuit are 10 ore, dar eu o să încerc să fentez puțin, să economisesc 3 dintre ele și atunci mi-ar rămâne 7 ore de mers. Intrând din traseul de cetățile Ponorului, din apropiere de Glăvoi. Trebuie să merg mai cu grijă pentru că acum e mare umezeală peste tot și pietrele alunecă. Deci ritmul de înaintare e puțin mai lent decât ieri. Cursul acela de apă e din Dolina 1. Ieri nu era deloc apă, dar din cauza ploilor acum e un mini pârâu pe acolo. Mini puțin spus pentru că de fapt e un volum destul de mare de apă. Acum, spre exemplu, din punctul meu de vedere, ar fi mai spectaculos de vizitat cetățile Ponorului. Dar noi ne continuăm drumul spre cheile Galbenei. Am ajuns la bifurcație. Pe indicator spune că mai avem o oră jumate până la cheile Galbenei. Sper să îmi ia mai puțin, pentru că sunt un pic contratimp cu ploaia. Aș vrea să mă prindă ploaia, dacă e să mă prindă, după ce ies din chei, nu înainte să intru în chei. Să le pot trece cât de cât. Acolo este un parcurs, un traseu parțial prin apă, se poate și pe lanțuri, puțin deasupra apei, dar nu știu cât de mare e apa, dacă ajunge la lanțuri, dacă nu, vom vedea. Am ajuns la o altă ramificație cu trasee conexe. Mai avem 45 de minute până în cheile Galbenei. De la ultimul indicator, coborârea e directă spre cheile Galbenei. Practic trebuie să ajungem sub altitudinea de la Glăvoi. Deci vom avea mult de pedalat la vale. Puțin mai devreme mi s-a părut că aud un urs, dar după aia mi-am dat seama că erau de fapt intestinele mele. A trebuit să mănânc ceva. Mai avem puțin, în vale se aude deja râul. Am ajuns la 5 minute distanță de izbucul Galbenei, intrarea în cetățile Ponorului. Practic de la ultimele două indicatoare am făcut 57 de minute de la cel de o oră jumate și vreo 30 și ceva de minute de la cel de 45 de minute. Deci în principiu am mers un pic mai repede decât ce scrie pe indicator, fără să exagerez cu viteza. Izbucul Ponor. Dacă vă amintiți, ziceam de cursurile de apă de aici din Padiș. Apa care intră în Poiana Ponor, iese în cetățile Ponorului, intră din nou în subteran, iar apoi iese aici, în cheile Galbenei.
tot am nevoie de ambele mâini la coborârea asta, așa că închid puțin. Opțional se poate intra prin peștera asta și ieșiți deasupra cascadei Evantai. Nu o să intru de data asta, mă grăbesc că am auzit tunete. O altă grotă, o altă intrare. Se repare bine din interior. Se poate pe aici intra, sau și pe aici se poate intra, să ieși deasupra cascadei Evantai, cea pe care o vom vedea imediat. Cascada Evantai și traseul pe sârmă. Încă nu plouă tare și mă gândeam să mă opresc undeva într-o grotă, o peșteră de genul, dar dacă mă gândesc mai bine continui. Cred că dacă e să se umple valea asta de apă, crește destul de mult nivelul și rămâne o bună perioadă și după ce se oprește ploaia. Deci mai merg și mă orientez pe parcurs. Am ajuns la ieșirea din chei. E aici o șosea, trebuie să scot harta să văd care e povestea și încotro să iau de aici. Am scăpat fără ploaie, fără apă crescută, totul e în regulă momentan. Acum urmează Poiana Florilor, după care o mega urcare înapoi. Poiana Florilor. Sunt unse florile, că e doar Poiana Ierbii acum. Aici nu-mi place să urc. Fac o pauză în Poiana Florilor, adică mai precis lângă ea. Trebuie să caut indicatorul punct galben și dacă se suprapune și cu dungă roșie și să-l urmez pe acela, dar înainte să văd dacă începe ploaia mai sănătos. Începe mai sănătos. Începe operațiunea pelerina de ploaie. Am pelerină, dar prefer să stau de ploaie, să nu ies în câmp deschis, să mă expun la tunete. Sunt cazuri de oameni care au fost loviți de fulger în Padiș, acolo în zona Cabana Padiș, în câmp deschis. Acum sunt undeva, cred că în față tot Poiana Florilor este. Stau să treacă ploaia și vedem după aia ce se întâmplă. Cred că e pe terminate ploaia, că aud fulgerele din depărtare și niște păsărele mai ciripesc din când în când. Semn că se termină ploaia. 2 ore până la Ghețarul Focu Viu. Pe indicatorul de mai jos era trecut 1,5 ore. Acum sunt mai multe. Am găsit un izvor în schimb și e cazul să-mi umplu sticla cu apă.
m-am schimbat, încă plouă, deci 2 ore de când a început, de atunci tot plouă. Am lăsat un pic pelerina de ploaie pentru că o să intrăm în peșteră, ghețarul Focul Viu sau peștera de la Focul Viu. Ghețarul Focul Viu este al doilea ca mărime din țară după cel de la Scărișoara. Și apropo de Scărișoara, dacă vreți, am făcut un film despre Gârda, Scărișoara și toată zona respectivă pe care puteți să îl vedeți dacă apăsați pe linkul care se deschide în colțul de sus dreapta. Se pare că e închisă peștera. Au construit un fel de podest unde trebuie să te oprești, de acolo să admiri ghețarul. Probabil că prea multă lume a venit și a scris Ion plus Maria egal Love și au aruncat gunoaie și afectează microclimatul din interior. Acest ghețar este în permanență înghețat, că e vară, că e iarnă. Denumirea Focul Viu vine de la faptul că într-un anumit moment al zilei și al anului probabil, prin luminatorul de deasupra, razele soarelui luminează ghețarul într-un anumit fel. Probabil chestia arată ca un foc. De acolo denumirea Focul Viu. De aici ne continuăm traseul spre Glăvoi, un traseu care un pic m-a obosit, nu neapărat pentru efortul de a umbla pe cărări, ci mai mult pentru faptul că a plouat foarte mult. După ce am ieșit din chei, în continuu până aici, așa cum a plouă. Dar asta e. Suntem la munte, suntem în Padiș, e normal să plouă pe neașteptate, mai ales în luna august. Păcat că am prins vremea asta, aș fi stat mai mult în cheile Galbenei, mai ales că știu din anii trecuți, am mers pe soare, am trecut prin apă, efectiv, era mai puțină, era limpede, dar oricum, cu ploaia asta am apucat și am văzut două, de fapt, salamandre, am cules niște mere sălbatice, probabil nici nu le-aș fi observat. Niște mure, asta este. Uneori în viață mai pierzi, alteori mai nu câștigi. Și am găsit pe traseu o piatră. Și culoarea e interesantă. Și parcă conține fier. Oricum, o să o păstrez. Aici încheiem traseul, am ajuns înapoi la Glăvoi. Aceasta este zona Cabana Padiș, o altă zonă de campare din Parcul Național Munții Apuseni. Acolo e cabana veche, care nu se mai repară, nu se mai face niciodată. Acolo sunt niște căsuțe vechi, care nu se mai folosesc. Iar noi vom merge să... Dacă cumva ai uitat să-ți iei mâncare de acasă, nu e nicio problemă, pentru că aici sunt mulți oameni care vând plăcinte, brânză, siropuri, dulcețuri. Mie îmi plac plăcinte cu brânză sărată, dar au cu tot felul de dulcețuri. Să rămână, faceți plăcinte azi? Ce faceți? Și aici au plouat mult. Și? Da? Și la Glăvoi? Da. Destul de tare, iar nu ca în alte zile. E și o furtună și un vânt, ziceai că e nimănă. E un traseu care se poate face de aici, de la Cabana Padiș, anume Biserica Moțului.
acolo sus. Ia cam o jumătate de oră să urci și în teorie priveliștea e destul de frumoasă. Eu nu o să merg, că am mai fost de multe ori. Mulțumesc că ați avut răbdare până la final. Scrieți într-un comentariu ce v-a plăcut sau ce nu v-a plăcut la acest film. De asemenea, dacă aveți întrebări, cu mare plăcere vă pot răspunde la ele. Și înscrieți-vă la acest canal pentru a vedea episoadele următoare din seria asta sau alte filme pe care urmează să le postez.